Bun venit la un nou episod din seria noastră de Minecraft. Astăzi avem un prieten și o prietenă nouă pe seria noastră. Salut! Sunt eu! Ei deocamdată nu se pot juca fiindcă dau telefoanele la ei. Pune o lampă aici. Oh my god, level 43. Bun, avem level 43 și asta este căsuța noastră. Avem și sonerie după cum Ding, vedeți ding! în episodul nostru. De azi. În episodul anterior am făcut noi o sonerie, nu știu dacă l-ați văzut. Nu în episodul anterior, acum 2 episoade sau 3. Da, Aici va fi bucătăria. da, dar încă nu este gata, fiindcă știți, al doilea episod că ne-am pierdut de casă. Și acum vă salută și prietena noastră. Imediat va eu- saluta și ea. Și acum vă salută și prietena noastră care e alături de noi. Salut! Așa, bun. Ai salutat foarte bine, bun. Hai să mergem să avem ceva la noi. Nu. Nu, am uitat că am murit. Ne trebuie piatră neapărat. Deci întâi să îi se întâlnim. Deci nu, dă-mi un pic, te rog, ca să-ți fac eu. Deci, du-te la niște lemn, du-te la niște... Am greșit eu Deci, ceva, am greșit. Du-te după lemn și Uite, fă-ți o lemn. ușă, fă-ți o ușă. E chiar. Da, două uși. Îți trebuie cam să zic, să-ți faci 3 uși, 4. Îți trebuie 3 îți ajung. Îți ajung 3. Du-te la crafting table și fă-ți 3 uși. 3, gata. Și acum du-te sus și pune ușile. Bun. Bun. Am pus noi așa o mică pauză ca să ne gândim cum să punem ușa și ne-a ieșit perfect. Hai să sunăm puțin asta. Ding, ding. Asta. Ok, deci v-am sunat la sonerie. Ding, ding. Ok, deci se aude soneria, dar nu Du-te mai fă un buton, du-te mai fă un buton. Dar nu vreau să mi se... Dar aia e sonerie. Am uitat că e sonerie. Bun, și ne vom mai face ceva din ăstea. Niște un din ăsta și un turnăcop. Internetul. Ok, deci mergem. Mergi să minezi. Îmi fac camera aici. Fă-ți un pic mai mare, să zic. Nu acolo, nu acolo. Vrei să-ți faci și tu un târnăcop din ăsta de piatră? Că da, ca să... Acum, după ce spargi ăsta, poți să-ți faci unul. Du-te, fă-ți un târnăcop neapărat de piatră. Imediat stai să sparg aici tot. Că știu eu când să mă duc. Oh my god. Ce? Dar mă mir cum ai putut să mori acolo, că erai pe creative sau pe survival. Pe survival. Survival, nu survival. Ce să-i zic? Aici ce-ai găsit? Gata. Aici ar trebui să ți-o faci ca mai mare un pic, să zic. Nu, e bucătărie. În episodul, acum 2 episoade, ai zis că e baia. Și acum e bucătărie. Nu-i poți să-ți faci niciun târnăcop. Că nu Ai mai e sticuri. încredere în mine. Nu te faci niște sticuri. Ce? Dar de unde e? Cred că ai pus un tablou. Cum se vede? Așa-i? Da. Îți mai trebuie lemn neapărat, așa-i? Știi că... Mă scuzați, să opriți puțin video-ul, voi pune pauză pentru câteva minute. Mă scuzați, dar ne-a trebuit puțin pauză de game. Bun. Hai să mai săpăm încă
Aici e prea strâmtorat. Acolo ce vrei să-ți faci? Un fel de dulap. Și mai pus pe acolo, alea două, ca să poți să spui dulapul. Aici va fi o cameră secretă. Da, dar nu știi că se pune ușa. Așteaptă. Mamu, de ce distrugi tot? Și am ce pui acolo? Pam, pam. Cameră secretă prin care nu se pe aici. Ai știut? Nu. Că dacă cineva vrea să te jefuiască, vine postura, nu observă gaura și tu nu mai ce ești. Adică să și învați, așa-i? Jos, se uită pe unde e ușă, nimic. Mă, dacă nu vine la mine, Și l omori, așa-i? Du-te după Ok, găinuțe. încă nu. Aceasta care a urlat a fost prietena noastră. Bun, deci hai să mergem. Acum nu o să cred că nu o să ne mai întrerup de nimeni. Bun. Bun, deci aici vom închide. Neapărat. Da. Și Ăla-i col. aici o să ne facem un laborator. Neapărat. Trebuie să ne facem și noi ceva ca să ne eliberăm de nervi. Voi vă supărați dacă intrăm puțin pe aici să ne facem chestiile? Adică... Mulțumim că nu. Ok, mă scuzați, am uitat puțin pe creativ să-mi iau niște torțe de aici. Și masa, unde e masa? Nu masa, de asta îmi trebuie. Îmi trebuie... Un play. Da, asta de diamond. Nu mai bine tu îți lași ăsta. Cu siguranță îți lași ca să ți le faci în diamant, așa-i? Și unde-i? Pune cheia. Cheia ca să știm, ca să putem să intrăm în laboratorul nostru. Asta nu e cheie. Ce-i? Un buton. Ok. Pun o capcană mică la ușă. Care e asta? Hai, Mă că-i zi, hai să ieșim și noi afară. ok, deci vom pune acum capcana la ușă. Pentru cei care vor să intre în casă. Se vor prinde ei. Bine. Deci o să închid episodul, vom face continuarea, sper să dați un like și să vă abonați. Șterge-l, că nu-i bun. Ok, pa!